Bună ziua! Astăzi vom face cornulețe fragede de post fără zahăr. Este o rețetă, așa cum v-am obișnuit, vegană, mai dietetică, zic eu, și se face destul de ușor. Este o rețetă gustoasă. Cornulețele ies foarte fragede, chiar dacă nu conțin unt sau alte grăsimi de origine animală. Pentru această rețetă am folosit 600 de grame de făină albă sau puteți folosi un amestec cu integrală, 200 de ml de suc de portocale, 300 de grame de unt vegan sau ulei vegetal, 3 grame adică o linguriță de drojdie uscată sau 10 grame de drojdie proaspătă, coajă de portocală și lămâie rasă și sare, un praf. Pentru umplutură, 400 de grame de gem de fructe fără zahăr sau prune uscate, 150-200 de grame de nucă măcinată, alune, migdale sau ce aveți, arome după gust și îndulcitori, la fel opțional, după gust. Făina am cernut-o într-un bol, 600 de grame de făină, puteți pune albă sau puteți pune în amestec cu făină integrală, coajă rasă de portocală și lămâie, o linguriță, suc de portocale proaspăt stors 200 de ml, puteți înlocui cu apă minerală, cu zeamă de lămâie jumătate și jumătate apă sau cu borș proaspăt, pentru cine folosește, 3 grame de drojdie uscată sau 10 grame de drojdie proaspătă. Punem și amestecăm până să dizolvă drojdia. Adăugăm un praf de sare. Apoi adăugăm untul vegan topit sau ulei vegetal presat la rece, de preferință 300 de grame. Eu am folosit un ulei de cocos presat la rece. O să spuneți că uleiul de cocos este mai scump, dar unde locuiesc eu, uleiul de cocos bio presat la rece este mai ieftin decât un pachet de unt. Amestecăm foarte bine aceste ingrediente. Iar apoi răsturnăm pe masa de lucru ca să putem să frământăm mai bine. Și frământăm până obținem un aluat omogen, pentru că avem un aluat fără micios, un aluat care pare că este doar firmituri. Îl frământăm bine până devine omogen. Îi dăm o formă rotundă și apoi îl punem într-un bol. Așa trebuie să arate aluatul, este moale, dar nelipicios. Îl punem într-un bol și îl punem la frigider pentru minim 30 de minute. În timpul acesta ne ocupăm de umplutură. Nucile măcinate, 150-200 de grame. Puneți ce aveți. Alune de pădure, alune, nuci, migdale și prune uscate am pus eu, dar puteți pune 400 de grame de gem de fructe fără zahăr. O să vă las și în descriere o rețetă de gem fără zahăr. Și adăugăm îndulcitor, dacă ni se pare că nu este suficient de dulce. Și arome la fel după gust. Scoatem alatul de la frigider, îl împărțim în 4, îl tăiem în 4 părți egale. Dăm o formă rotundă. Punem o foaie de hârtie de copt de desubt și una deasupra. Aplatizăm puțin, iar apoi întindem aluatul într-o foaie la fel rotundă, într-o foaie care să atingă marginile hârtiei de copt. Așa arată foaia.
Dezlipim hârtia de copt și apoi tăiem cu ajutorul unui cuțit din acela pentru pizza. Tăiem întâi în 4 și apoi fiecare sfert îl tăiem în 6 bucăți sau în 3 bucăți egale. Acum depinde, dacă dorim să facem mai mari, tăiem fiecare sfert în 3 bucăți. Dacă dorim să facem conulețele mai mici, atunci tăiem în 6 bucăți și vom obține 12 sau 24 de cornulețe. Punem aceste cornulețe într-o tavă mare de aragaz pe care am tapetat-o cu hârtie de copt. Dacă nu avem hârtie de copt, ungem tava cu puțin ulei și o presărăm cu făină. Și punem această tavă în cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius pentru aproximativ 25 de minute, chiar 30. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit și sus și jos. Cornulețele trebuie să fie ușor rumene. Când vedem că sunt ușor rumene, le scoatem din cuptor, le punem pe un platou, le lăsăm să se răcorească și le pudrăm cu stevia. Pentru că eu nu folosesc zahăr alb, așa cum v-am mai spus. Sunt delicioase și cei care au mâncat au cunoscut că sunt cornulețe de post. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!